Bună tuturor și bine ați venit la cafeaua de sâmbătă. Ce cană frumoasă am astăzi la cafea. De fapt este un ceai. Let it snow. Astăzi o să vorbim un pic despre bucătărie. Mai exact despre gadgeturile pe care le am în bucătărie și pe care le folosesc foarte des și care îmi sunt foarte dragi și fără de care nu aș putea trăi. Bine, asta este o exprimare metaforică, pentru că aș putea de fapt să trăiesc foarte bine fără aceste mici obiecte care îmi îmbunătățesc și îmi înfrumusețează viața, însă este și acesta un fel de a spune. Desigur că pe primul loc în bucătărie sunt cuțitele. Nu pot să concep să faci de mâncare fără să ai niște cuțite care să taie foarte bine, pentru că altfel totul se transformă într-un chin. Să ai niște cuțite care taie bine și niște funduri de lemn sau dog, așa cum le spunem noi aici în Ardeal, pe care să poți tăia și să poți mărunți, să poți stoca, să poți face totul așa cum trebuie. Deci nu vreau să vă vorbesc despre cuțitele pe care le am și de care sunt foarte mulțumită. Am foarte multe cuțite, adică am foarte multe, nu mai am chiar așa de multe pentru că am tot dat din ele și am rămas doar cu cele pe care le folosesc. Am însă un cuțit de la Ikea pe care îl am de vreo 2-3 ani și care e bun la toate și care a fost atunci când l-am cumpărat, nu mai știu cât este acum, vreo 60 de lei și îl folosesc aproape în permanență. Și mai am un cuțit fără de care chiar nu aș putea trăi. Este un cuțit brandul Zolingen, pe care l-am cumpărat în urmă cu 20-25 de ani poate. În orice caz, în anii aceia după Revoluție, când se tot făcea reclamă la televizor pe un site din ăsta de cumpărături, nu era atunci online, că nu era internet, la telefon era, nu știu cum se făceau niște comenzi telefonice, da? Un fel de teleshopping. Și știu că o colegă de-a mea, lucram atunci la bancă, a zis că sunt atât de bune cuțitele acelea, era un set de cuțite Zolingen și a comandat, cred că eram vreo 20 de persoane, 20 de seturi de cuțite și de atunci nu le mai am pe toate. Însă cuțitul de pâine de atunci îl folosesc și cuțitul cu care tai ceapa este extraordinar de bun. Are niște zimți așa mici, mărunți și este minunat pentru a tăia ceapa. Tot am încercat să caut unul asemănător, însă nu am mai găsit niciodată. Am cumpărat două, deci am în total 3 cuțite cu zimți, dar nici unul nu este așa de bun ca cel de la Zolingen. Deci nu o să vorbesc astăzi despre cuțite, fără de care toată lumea nu ar putea trăi. Nu o să vorbesc despre linguri, despre polonice, strecurători, site, presă de usturoi și așa mai departe. O să vă arăt însă niște obiecte pe care sunt sigură că mulți dintre voi le aveți, poate nu chiar pe toate, doar pe unele, dar fără de care viața în bucătărie ar fi mult mai grea. Și primul pe care vreau să vi-l arăt este această sculă de curățat zarzavat, cu care curăț cartofii, morcovii, pătrunjelul. Este absolut minunată. Asta este deja foarte murdară, este învechită, este puțin ruginită, însă taie în continuare foarte bine. Și pentru că știa Cristi că îmi plac foarte mult astfel de scule, a găsit nu știu ce ofertă pe un site chinezesc sau nu, cred că este de la un second din Anglia, văd că scrie 4 lire și mi-a cumpărat un set de astfel de cuțite pentru curățat zarzavat. Astea sunt de diferite culori, au mânerul din plastic și lama este tot din, nu din plastic, cred că din ceramic, așa cum sunt și cuțitele ceramice, care, apropo, mie nu-mi plac deloc cuțitele alea ceramice, pentru că nu se pot ascuți și mi se pare că se tocesc foarte repede. Eu cel puțin nu am avut experiențe bune cu acele cuțite. Deci mi-a cumpărat mai multe cuțite din astea de curățat zarzavatul. O să fac cadou din ele pentru că nu o să le folosesc pe toate și cu siguranță nu o să trăiesc atât de mult încât să le uzez pe toate și nici n-ar avea rost să îmi ocup sertarele în mod inutil cu ele. Dar dintre toate modelele de cuțite pentru curățat zarzavat, sau poate nu sunt cuțite, sunt niște ustensile, nici nu știu exact cum să le numesc, modelul acesta îmi place cel mai mult. Știu că sunt unele așa mai înguste și care au cuțitul, sunt asemănătoare cu o altă sculă pe care vreau să vă arăt, asta
Deci cumva așa arată și aici în partea asta au cuțitul, dar alea nu îmi plac așa de mult pentru că pe alea parcă nu le pot utiliza cu așa mare ușurință ca și pe acestea. Deci cuțitele astea pentru curățat zarzavat, modelul acesta în mod special, este gadgetul care este pe primul loc la mine în bucătărie. Apoi, dacă tot am pus mâna pe cuțitașul acesta, pe scula aceasta, nu este cuțit, asta chiar nu este cuțit, nu este pe locul 2, nu îl folosesc chiar așa de des, dar mi se pare foarte util și mi se pare o idee foarte ingenioasă. Este pentru scos cotorul la mere, se apasă așa deasupra mărului și pentru care zimții ăștia și taie foarte bine, este un cilindru din cotorul de măr, iar mărul se poate tăia pe urmă în felii perfecte. Îl mai folosesc și pentru a tăia rotițe din cașcaval atunci când vreau să fac niște tartine decorative. De obicei când vin nepoții la mine și vreau să le dau ceva așa care să îi atragă și din punct de vedere vizual ca să mănânce mai bine. Cuțitul acesta îl folosesc foarte mult pentru scos cotorul la mere și pentru a face diferite forme. Am zis, mai decupez cașcaval, decupez chiar și rotițe din morcov crud sau morcov fiert, din diverse alte legume, se poate folosi în mai multe scopuri și este o sculă pe care și pe asta o am de ani de zile și o folosesc în continuare destul de des. Apoi cleștișorul cu care îmi scot pliculețele de ceai. De fiecare dată când filmez un video în care vă arăt cum beau ceai și cum scot pliculețul de ceai din cană, primesc o mulțime de comentarii, nu exagerez, de fiecare dată, de unde am mânuțele astea așa de drăguțe cu care scot plicul de ceai din cană și este un cleștișor pe care l-am cumpărat de pe un site chinezesc care se numește Joom, J-O-O-M, dar am văzut pe mai multe site-uri chinezești. La un moment dat am văzut și în magazinul chinezesc de aici, de la mine din oraș, și pe când am vrut să cumpăr nu mai erau, cu diverse culori de mânuțe din astea care se scot mânuțele și se pot spăla. Ăsta este un pic cam murdar acum, nu arată chiar foarte bine, pentru că de la ceai se murdărește, evident, adică se murdărește, se înnegrește așa, dar de fiecare dată primesc întrebarea de unde am acest cleștișor de ceai și îl folosesc foarte des. Mai am încă două astfel de cleștișoare. Pe ăsta care este de la brandul, cum se numește numai, Fackelmann Rostfrei, cred că e un brand nemțesc. Pe ăsta l-am luat din Kaufland, dintr-un supermarket sau din Auchan, nici nu mai știu de unde l-am luat. Se găsește, dar nu este așa de drăgălaș. Și celălalt pe care îl mai am, că 3 ani, dacă sunt așa mare băutoare de ceai, pe ăsta pe care scrie tea, că aici scrie tea, după cum vedeți, ăsta este așa un pic mai rigid și se strânge așa un pic mai greu. Pe ăsta l-am luat de la un magazin din Anglia. Dar și cleștișorii aceștia de ceai îi folosesc foarte des și de aceea i-am pus pe lista obiectelor fără de care nu aș putea trăi în bucătărie. O chestie foarte interesantă este această mică centrifugă în care se usucă salata. A mea este de dimensiune mică, are o capacitate mică, cred că are 1 litru. Prima dată am văzut un astfel de aparat, că pot să-i spun că este un fel de aparat mecanic, în Franța. Am fost eu prima dată în Franța în 1994, cred că era. Și prietenii noștri francezi la care am stat aveau de dimensiuni mai mari o astfel de centrifugă și înainte să facă salata verde pe care o mâncam alături de o friptură, uscau salata într-o astfel de centrifugă. Merge pe același principiu ca și mașina de spălat rufe, se îmbrute foarte, foarte repede, adică așa. Și toată apa este pulverizată în exterior. Ei spuneau că dacă rămâne apă pe salată, se combină cu vinegreta și se diluează vinegreta și salata nu mai este chiar așa de bună. Și mi s-a părut atunci așa o chestie, un moft, o chestie oarecum inutilă. Dar pe măsură ce a trecut timpul și am văzut că are și Cristina, fiica mea, mi-a trebuit și mie. Și pentru că sunt singură și pentru că nici nu am foarte mult loc de depozitare în bucătărie și nici nu fac așa cantități mari de salate, tot am căutat o centrifugă din asta de dimensiuni mai mici.
așa se deschide. Deci ăsta este capacul și aici este centrifuga asta. Aici pui salata, o învârți și pe urmă scoți recipientul ăsta, care este scurs de apă și este perfect, iese perfect uscată. Și nu numai că nu se diluează cu vinegreta și că iese salata exact așa cum ți-ai dori, eu o folosesc foarte des, adică nu foarte des, de fiecare dată, cred că să o pun jos din mână că tot face alergie, când am verdețuri de tocat, pătrunjel, cimbru, mărar, verdețuri proaspete și le spăl sub jetul de apă. Chiar am mai primit comentarii de genul acesta, văzând că tai legătura de pătrunjel pe fundul de lemn și că este perfect uscat, cum de nu spăl pătrunjelul, cum de nu spăl cimbrul, mărarul și așa mai departe. Le spăl, de fiecare dată le spăl și le spăl sub jet de apă și deși clătesc, le spăl de nu știu câte ori, când dacă le mănânc așa crude, nu aș vrea să mănânc nisip și nu aș vrea să mănânc mai ales larve de insecte. Însă dacă le bag aici și le usuc în centrifugă, nu mai rămâne niciun pic de apă pe ele și atunci se taie foarte, foarte bine. Ca să nu mai spun de faptul că dacă le congelez și sunt așa de uscate, deci nu mai au apă, nu se lipesc pe urmă când le congelez și când scot din congelator câte o linguriță sau două câte îmi trebuie pentru mâncare, le desprind așa foarte ușor. Deci este o chestie pe care o folosesc mai mult decât mă așteptam. O sculă foarte interesantă, pe care prima dată nu am știut exact cum să o folosesc, este această presă pentru citrice, mai exact pentru lămâi, pentru că vedeți că are un diametru destul de mic și doar lămâi pot să storc în ea. Aici se pune lămâia, jumătatea de lămâie tăiată și nu mi-am dat seama inițial că trebuie să o pui cu partea tăiată în jos și cu fundul aici în sus, pentru că pe aici are niște găurele și pe aici curge zeama. Foarte utilă este și fiind din metal, nu se rupe, am mai văzut și din plastic, dar nu știu ăla de plastic dacă țin, pentru că trebuie totuși să apeși cu mare putere și să faci o presiune destul de puternică și nu știu dacă nu se rup cele din plastic. Asta este din metal, este destul de grea și imediat pot să storc lămâia și mi se pare o idee foarte ingenioasă cine a inventat chestia asta. Eu o folosesc foarte des. Chestiuța asta mică am cumpărat-o și asta an de zile, de cel puțin 10 ani. Când am cumpărat-o nu am știut, nu m-am gândit că o să o folosesc atât de des și că îmi va fi atât de dragă. Este un fel de linguriță care are marginile ascuțite, tăioase și cu care scobesc, nu sâmburele, Doamne ce prostii vorbesc, miezul de pepene galben, de pepene roșu, chiar de castravete și ies niște biluțe atât de drăgălașe și atât de frumos arată în salate sau arată pe o farfurie. Orice fel de legumă, orice fel de fruct poți să scobești cu lingurița asta și ies niște biluțe foarte aspectoase și micuțe. Într-un fel se aseamănă cu lingurile de înghețată. Am și lingură de înghețată cu margini mai mare, evident, decât asta. Este o ustensilă pe care nu o folosesc aproape niciodată pentru că, nu știu, sau nu mă pricep eu, sau nu reușesc, cu toate că am băgat lingura în apă fierbinte ca să se desprindă mai ușor înghețata și să se ia pe forma asta de lingură de înghețată. Nu am reușit să o folosesc niciodată ca lumea, însă asta fiind așa de mică și cu margine atât de tăioasă, vă spun, este absolut minunată și nepoatele mele de câte ori vin la mine mă pun să le fac, să le tai pepenele, să-l scobesc în biluțe din astea foarte drăguțe, dar l-am folosit și pentru pere, și pentru mere, și pentru... chiar și pentru cartofi. Dacă fierb cartofii în coajă și nu îi fierb foarte tare astfel încât să se sfărâme, se pot face biluțe și din cartofi. O altă chestie care îmi place mult de tot este acest tăietor de ouă. Cureți oul fiert tare de coajă și îl pui aici și vii cu presa asta deasupra. Nu e o presă, că practic sunt niște sârmulițe din oțel care sunt tăioase și oul se taie destul de ușor, nu este nicio problemă și ies niște felii de ou perfect egale,
foarte aspectoase. Acum eu nu zic că nu aș putea să tai oul cu cuțitul, pentru că pot și acest lucru evident, însă asta ies egale și ies perfecte. Deci dacă vrei să faci un decor pe un platou, vă recomand scula asta, care este foarte ieftină, se găsește peste tot și nici nu ocupă mult loc și eu am folosit-o foarte des. Și ultimul lucru pe care vreau să vi-l arăt astăzi, ăsta este și ultimul intrat în colecția mea, nu pot să spun o colecție, între lucrurile mele pe care le ador în bucătărie, este acest platou care nici nu știu cum să îl numesc, este un platou rotativ. În engleză am văzut că are denumirea de Lazy Susan. Nu știu de ce îi spune Lazy Susan, chiar trebuie să caut proveniența acestei descrieri ciudate. Are o bază pe care stă în bufet sau pe raft sau unde vrei să îl pui și partea asta care se rotește și poți să ajungi foarte ușor la lucrurile din spate. Eu îl țin în bucătărie pentru cutiile de ceai, pentru că am foarte multe ceaiuri și în fiecare zi vreau să beau un alt fel de ceai și nu ajung întotdeauna la ceaiurile din spate, adică nu că nu ajung, nu le văd. Însă asta este o soluție extrem de ingenioasă. Poate să fie folosită și în baie, pe rafturile de cosmetice. Am văzut la Jumbo. Încă nu mi-a trecut răgușala pe care o aveam și sâmbătă trecută. După cum observați, am început din nou să vorbesc pe două voci. Iau și o gură de ceai din ăsta cald, poate mă mai liniștesc un pic. Și înainte de a încheia, vreau să vă spun ce film mi-a plăcut mie săptămâna asta. Nu a fost un film extraordinar, dar este un film romantic, un film de dragoste, un film pe care l-am văzut cu plăcere și care m-a destins, m-a relaxat. Se numește Love Again, parcă, stați un pic să mă uit pe telefon. Da, Love Again se numește filmul și este pe Netflix, că și asta am vrut să văd dacă este pe Netflix sau pe HBO. Love Again, un film din 2023, deci un film recent. Și ceea ce m-a atras, deci ce m-a făcut să dau click pe acest film a fost faptul că actrița principală din Love Again este Priyanka Chopra. Nu am văzut niciodată un film cu această actriță, însă am văzut tot felul de reclame cu ea și auzisem foarte multe despre ea. Este indiancă, trăiește în America, a fost Miss World în anul 2000, deci acum 23 de ani. Bineînțeles că este foarte frumoasă și am fost foarte curioasă să văd cum arată așa în film și cum arată mișcându-se și cum arată vorbind și mi-a plăcut foarte mult rolul ei. Este un film ușurel, este un film, o poveste care nu se întâmplă în realitate, este o comedie romantică, o poveste de dragoste în care ea, fiind personajul principal, își pierde într-un accident stupid iubitul, logotnicul, moare iubitul ei și ea rămâne devastată de durere. După un timp începe să trimită mesaje, SMS-uri pe vechiul număr, pe numărul de telefon al fostului ei iubit și o să vedeți continuarea în acest film. Este o poveste pentru oameni mari, exact ca poveștile nemuritoare pe care le ascultam noi, le citeam noi pe vremuri când eram copii, însă este o poveste pentru oameni mari care încă mai cred în iubire și care se lasă așa, scuze, dar pierd vocea total imediat, care se lasă seduși de faptul că ar putea exista o lume ideală în care toate lucrurile să fie frumoase și romantice și toată lumea să fie bună și înțelegătoare. Este un film relaxant, nu este un film neapărat de Crăciun, dar se potrivește așa de bine cu atmosfera aceasta în care așteptăm Crăciunul, mai ales că și acțiunea filmului se întâmplă în anotimpul rece și chiar la un moment dat în anumite secvențe din film apar niște fulgi de zăpadă și te duci așa cu gândul la faptul că suntem în plină iarnă și că urmează sărbătorile. Acesta a fost acesta a fost videoul de astăzi. Da, aș putea să-i spun film, un filmuleț pe care l-am făcut eu astăzi, într-o sâmbătă. Uite că acum văd că nu v-am mai arătat ceva neapărat, vreau să vă arăt și asta înainte de a încheia. Mi-am pus aici am un scaun aici în față când filmez. Încă o chestie pe care o folosesc foarte des în bucătărie și mi se pare extrem de utile sunt aceste dopuri. Niște dopuri de plută care au partea asta de deasupra din plastic
și pe care le folosesc atunci după ce desfac o sticlă de vin pe care nu o bem în totalitate. Închide așa de bine sticlele de vin, sticlele de bere, sticlele de sirop, orice fel de sticlă, și putem pe urmă să scoatem dopul foarte ușor pentru că are capacul ăsta mai gros deasupra și nu trebuie să mă mai chinui cu dopul de plută pe care l-a avut vinul înainte, care după ce îl scoți odată nu prea mai intră pentru că este prea mare. Cred că de la Jumbo l-am luat și pe ăsta, era un set, am câteva dopuri din astea și mi se par atât de utile și astea ocupă atât de puțin loc, etanjează perfect, închid perfect și de ce nu? Acum chiar am terminat. Acesta a fost filmulețul de astăzi. Acesta a fost ceaiul pe care l-am băut împreună cu voi într-o sâmbătă dimineața. Mai avem puțin până la Crăciun, abia aștept să vină sărbătorile și abia aștept să vină primăvara. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte, foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine.